Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați sunteți și puternici, pentru că este vital să știm aceste lucruri importante despre noi înșine. Astăzi fac o citire generală, colectivă, pentru a vedea care este energia în momentul prezent. Cine dorește și cui face plăcere să mă asculte, este binevenit aici. Vă îmbrățișez cu drag și vă mulțumesc tuturor. Vremurile se schimbă și se vor schimba rapid. Ori nerăbdarea, lipsa de empatie și de compasiune, dar și refuzul cunoașterii, determinarea de a ne asuma responsabilitatea asupra propriilor noastre vieți, vor fi cele care fie ne vor împiedica, fie ne vor ajuta de acum înainte. Și cu cât omenirea începe să fie de la zi la zi mai profundă, cu atât lumea din care facem parte și în care trăim se va transforma într-una, putem materializa bine, mult bine. Din păcate, lumea, de îndată ce deschid ușa casei mele și fac un pas în afara zonei mele de confort, pare să fie din ce în ce mai rea. În consecință, livrez informații aici care să vă dea puterea și să vă împuternicească sufletele, nu pentru că aș avea eu adevărul absolut, ci pentru ca voi înși vă să fiți capabili să duceți fiecare zi făcând apel la cea mai bună versiune a voastră. Să vedem. Avem bucuria astăzi, ia uite, pe data de 11 și era întoarsă, deci vedeți cumva ceva vă nemulțumește și vine și doza de optimism aici ca și completare, dar situația se transformă. Ce vă nemulțumește în acest moment este temporar, nu va rămâne așa. Avem vieți trecute, foarte interesant mesajul, numărul 25, care are legătură cu arhetipul divin feminin și divin masculin, dar în zona spirituală, cu sufletul și cu a noastră cunoaștere. Și v-am spus că are legătură toată trauma din ziua de astăzi cu toată trauma din viețile noastre trecute, care de fapt sunt în același timp cu acest moment prezent. Și aici avem zeița sau energia feminină, puterea de a ne da noi seama cum să alchimizăm lucrurile. Aici vorbim despre apă, despre emoție, despre o stare de nervi care poate duce la lacrimi, să aveți grijă. Iar aici vorbim la nivel așa foarte pământean despre o situație care în acest moment are legătură cu relațiile voastre, unde există karma, unde foarte mulți dintre voi posibil să experimentați în timp ce noi vorbim un efect, dar cauzele sunt din alte vieți sau din această viață unde a existat o acțiune care acum își arată fructul. Și să fiți foarte liniștiți pentru că este temporară această stare. Ia să vedem ce ne-a apărut. Dubii. Poate că dubiul acesta în acest moment îți face bine. Ceva de genul se traduce, facem o traducere și adaptare ca să aibă și sens în limba în care vorbim. Dubiile voastre din acest moment sau starea poate de frământare pe care o aveți acum vă activează corpul emoțional, emoțiile. Și să aveți grijă pentru că, iată aici, vedeți, personajele acestea nu au față, deci nu își știu identitatea. Mă raportez la relația noastră și mă afectează pe mine, am senzația că eu sunt așa cum crezi tu că sunt. Îmi dau puterea, practic. Recomandarea energiei este să nu vă lăsați pradă emoțiilor, ci mai degrabă să înțelegeți că totul are două părți, ca și moneda. Pentru alții dintre voi poate apărea o situație foarte bună, da, o închidere de karmă care acum să vă facă foarte fericiți, să renașteți. Și aici este iertarea
și avem numărul 14. Pentru mine numărul 14 are legătură și cu crucea și cu temperanța, în mod evident. Trebuie să treceți peste o situație sau trebuie să fiți înțelegători într-o anumită privință. De ce? Evident că nu trebuie, doar dacă vreți, dar pentru binele vostru suprem, pentru că astfel veți reuși să atingeți această stare de bucurie și de fericire și se rezolvă conflictul, după cum spuneam. Posibil energia masculină să fie un pic afectată astăzi sau voi să aveți niște așteptări de la o energie masculină care întârzie să livreze un rezultat pe care voi îl doriți. Mai mult decât atât, pentru că tot am vorbit la începutul filmării, vorbim despre empatie, compasiune și înțelegere. Exact cum am spus, trăim niște vremuri în care acestea sunt vitale și răbdarea este practic o virtute cu care dacă nu ne împrietenim vom avea parte și de consecințe. Să vedem. Relații, plan material și emoțional. Uite, vedeți că e pe emoție. Nu mi-am controlat mâna, ba chiar mi este puțin frig la mâini. Am făcut curățenie și m-am încălzit. Iar apoi când m-am așezat la birou, am simțit așa cum am un fior rece. Deși este cald în casă, dar așa se simte, am mâinile rece acum. În zona relațiilor, vedeți cum situația se transformă. Avem două regine diametral opuse, avem aer și foc, avem 2 de cupe și asul de monede. Aici avem scarabeul, avem energia feminină care poate prin simpla intenție să facă ceva și să ducă ceva la bun sfârșit. Energia feminină care are reușită. Energia feminină din noi, atenție, pentru că toți avem. La nivel de relație, pentru cei care sunteți singuri aici, este probabil o zi sau o perioadă în care vă simțiți mai sensibili, poate ignorați sau poate aveți o stare de apatie cumva și ați vrea să se schimbe ceva în viața voastră, iar potențialul de schimbare evident că este posibil pentru voi aici. Să cunoașteți pe cineva, dar cineva care să vină, să vă cucerească și să rămână. Unii dintre voi posibil să fi trecut printr-un divorț și cumva toată emoția voastră să fi rămas în trecut. Vedeți că aceste două regine se uită una către cealaltă. Aici regina de spade are un fluture, ca și aici, este aceeași temă, deci ceva se schimbă. Pentru unii dintre voi este foarte important să vă bucurați de această perioadă pe care o aveți acum la îndemână, ca să vă regăsiți eul autentic, pentru ca ulterior să puteți înflori și să aveți încredere în voi înșivă. Aici cărțile îmi vorbesc despre o lipsă de încredere în sine și despre o stimă de sine scăzută, mai ales la nivel de apariție, mai ales la nivel de aspect fizic pentru unii dintre voi, iar pentru alții dintre voi la nivel de comunicare. Undeva ceva se petrece aici cu voi în mintea voastră, fapt pentru care poate până acum ați fost blocați. Dar cărțile vă spun că există o șansă reală să se dezghețe situația și să ajungeți la bucurie și să aveți pe cineva alături. Pentru cei care sunteți în relație de cuplu stabilă sau relație de lungă durată, aici avem două arhetipuri, regina de spade, de săbii și pe cea de bâte. Deci unul dintre voi se ocupă de teorie și strategie, celălalt de partea tactică, adică să merg să și fac de mâncare pentru că altfel facem ca lupul la lună. Și lucrurile cumva să știți că vor funcționa bine. De ce? Pentru că cel care se ocupă de strategie va da semne că începe să se miște, să facă niște lucruri. Undeva este o ruptură la nivel de comunicare aici. Unul dintre voi este mai puternic, celălalt este, s-ar putea, mai obosit
Să știți, unul dintre voi este mai iute de vorbă, celălalt este mai iute de faptă. Să luați în considerare aceste lucruri, însă aici lucrurile se pot alchimiza. Există două variante, în mod evident, pentru unii dintre voi să vă doriți să rupeți o relație pe care o aveți în acest moment, pentru că Regina de Spade reprezintă și arhetipul persoanei divorțate, și să vreți altceva alături de cineva care vă apreciază, pentru că ați obosit să tot luptați singuri pentru binele vostru al amândorura, iar pentru alții dintre voi este nevoie în această lună, în această săptămână, în această zi, să fiți un pic îngăduitori cu partenerii voștri care pur și simplu nu își dau seama pe ce lume trăiesc. Nu fac nimic din răutate sau intenționat, ci pur și simplu sunt deconectați de la realitate. Sunt undeva pe o frecvență proprie de unde nu aveți cum să schimbați lucrurile, cu empatie și cu înțelegere, cu tihnă, să așteptați liniștiți, pentru că lucrurile se pot schimba. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, pentru cei care așteptați după o persoană căsătorită, persoana aceasta s-ar putea să vă confirme acum că s-a eliberat din fosta sa căsnicie, sau pentru alții dintre voi s-ar putea voi să așteptați să fiți un pic nerăbdători și persoana aceasta să fie un pic arogantă, adică să intrați puțin într-un mic război, într-o mică luptă de putere, pentru că vă pierdeți răbdarea reciproc unul cu sau față de celălalt. Pentru alții dintre voi, o posibilă revenire aici este într-adevăr în cărți, este un potențial foarte apropiat de frecvența voastră de manifestare, însă lucrurile cumva sunt neclare. Există niște neclarități aici, există confuzie pentru voi, cei care sunteți în relația de separare în acest moment, pentru că pentru unii dintre voi nu este suficient să fie doar iubire. Mai sunt niște lucruri aici în discuție care nu sunt vizibile și care nu permit în acest moment foarte iute apropierea dintre voi. Două cărți voi lua pentru 2 de cupe. Avem 2 de cupe confirmat cu 2 de cupe. Absolut toată lumea poate avea parte de iubire astăzi, indiferent de situația în care vă regăsiți. Indiferent. Fie că sunteți singuri, fie că sunteți în parteneriate pentru care merită să rămâneți acolo, fie că sunteți în parteneriate de unde vreți să plecați, fie că sunteți separați, toată lumea poate avea parte de iubire și o puteți manifesta, pentru că nimic nu este imposibil. Însă evident că fiecare va manifesta posibilul în funcție de cât de mult crede că poate și de karma care înconjoară sau învăluie evenimentul respectiv. Și asul de monede are diavolul. Vedeți? Diavolul înseamnă relații de atașament, relații de codependență sau relații bazate foarte mult pe programele noastre din subconștient. Asul de monede spune aici că puteți, foarte mulți dintre voi, avea parte de acele relații, însă dacă nu interveniți cu empatie, înțelegere și comunicare și iertare, veți relua niște situații karmice. Și aici avem 2 de monede, o decizie, o alegere. Persoanele la care vă gândiți voi sunt cumva confuze, unele dintre ele sunt depășite de această rutină, le displace complet. Unora dintre persoanele la care vă gândiți voi le displace faptul că trebuie să-și asume responsabilitatea și să facă niște lucruri pe care voi poate le cereți. Alții dintre ei știu că nu sunt capabili să livreze ceea ce voi vă așteptați ca ei să livreze. 10 de bâte, dar aceste lucruri se termină. Am zis doar 2 cărți și uite că nu mă mai opresc. Hai să mai luăm, uite, de aici, pentru că e interesantă energia. 10 de bâte spune că suntem epuizați, că o situație trebuie să se schimbe, că astăzi vă regăsiți într-un moment anume în relațiile voastre care se va schimba. Dar cum veți ieși voi din această poveste contează enorm.
contează enorm. Pentru unii dintre voi, persoanele la care vă gândiți voi se eliberează de o povară sau vor să-și asume responsabilitatea și să facă mai multe lucruri pentru relația voastră, tocmai pentru că își dau seama că în altă parte alocă energie în zadar. Și din nou 2 de cupe. 2 de cupe care spune, dacă dragoste nu e, nimic nu e, dar pentru voi este dragoste aici, este dragoste pe energia electrică, este dragoste aici în transformare, este dragoste aici la zeiță, la energia feminității și dubiile acestea se vor transforma. Uite, electricul de la lună și cheia. Lucrurile se transformă, evoluează, există progres aici și veți avea modalitatea prin care să faceți un pas înainte. Este vorba despre subconștient, așa cum v-am mai spus, și despre claritate pe care o veți căpăta voi singuri, dar din liniște și cu foarte multă răbdare. Pentru alții dintre voi veți primi niște mesaje care au legătură cu dragostea voastră, cu relația voastră, cu o posibilitate de a vă împăca. Pentru alții dintre voi aici poate fi vorba despre faptul că cineva vă cere iertare, iar dacă nu o face cu voce tare, o veți vedea în modul în care acționează și în modalitatea prin care face lucrurile, da? În modul în care se comportă persoanele la care vă gândiți voi. Vor fi mai deschise, vor fi mai ancorate în relație, vor fi mai active, să spun așa. Să vedem mai departe, în zona planului material, avem lumea 8 de cupe, 8 de monede și pajul de monede. În zona planului material, cineva ia cupa, cupa care duce către împlinire. Un as de cupe care spune că o situație se transformă, se vindecă, în sfârșit se deblochează ceva ce are legătură cu serviciul meu, banii mei. A existat un blocaj aici în zona financiară care în sfârșit se finalizează, da? Veți ieși dintr-un blocaj, unii dintre voi veți începe o nouă activitate, veți începe un nou proiect, vi se deblochează resursele, primiți niște bani. Pentru alții dintre voi poate ați cerut ajutor și nu l-ați primit într-un anume moment, iar acum veți găsi o cale să faceți ceea ce aveți voi nevoie în zona financiară singuri. Pentru alții dintre voi, să știți că este aici plantarea unei semințe, o idee care vă duce către independență. Ori vă vine o idee să faceți ceva, ori cineva vă ajută. Pe foarte mulți dintre voi aici vă văd cu idei sau făcând niște schimbări în zona aceasta. Unora dintre voi vă pleacă colegii și aceste lucruri s-ar putea să vă displacă sau acest lucru s-ar putea să vă displacă pentru că vă va reveni vouă o responsabilitate, nu colegi noi, ci mai degrabă mai mult de muncă. 8 de cupe ce arată? Eremitul. Vreți să vă retrageți sau cineva s-a retras? Pentru alții dintre voi, să știți că închideți un bilanț și respirați ușurați. Trageți o linie, o concluzie și respirați ușurați. Aici avem pajul de monede din nou, vă vine o idee, veți avea o cale să duceți la bun sfârșit cheltuielile în această lună. Unii dintre voi sunteți foarte cumpătați, iar pentru alții dintre voi este recomandat să nu cheltuiți în plus. Aici avem pajul de spade pentru că vă vin idei, vreți să faceți niște cumpărături și niște achiziții și energia vă spune să încercați să așteptați puțin. Și 4 de spade, să încercați să așteptați puțin. Vă veți liniști la nivel financiar, unii dintre voi veți găsi o cale, alții dintre voi veți purta o discuție care vă ajută. Pentru alții dintre voi aici sunt niște bani pentru ai voștri copii, poate legați de casă, dar veți reuși să faceți toate aceste lucruri într-o formă magică, să știți. Veți scăpa de o povară, de o cheltuială.
Entry level înseamnă primul nivel de muncă. Cei care ați avut sau aveți nevoie de bani, să știți că voi veți rezolva singuri o chestie. Asta înseamnă dacă ați avut nevoie de ajutor de la cineva, veți rezolva voi singuri. Pentru alții dintre voi este un nou serviciu. Veți intra într-un nou colectiv, într-un nou loc, într-o nouă instituție, într-o nouă companie, de unde o veți lua de la capăt. Și aici avem beneficii, unde este important să negociați beneficiile bine sau să cereți să vi se acopere necesarul astfel încât voi să fiți fericiți la locul de muncă. Pentru alții dintre voi să știți că este o negociere, dar la locul actual de muncă, de unde voi s-ar putea să fiți cei care vreți să plecați și tocmai pentru că vă expuneți acolo dorințele, actualul angajator să fie dispus să vă îndeplinească dorințele pentru ca voi să nu demisionați. Iar la zona emoțională, pentru că au apărut atunci toate fără să le fi luat, avem așa: 5 de cupe, pajul de cupe, cavalerul de spade și regina de monede. Uite, în cuplu aici vă simțiți singuri și ne băgați în seamă. Ignorați în momentul în care voi vorbiți, aveți senzația că vorbiți cu un perete. Pentru unii dintre voi, însă veți spune: știi ce? Lasă că e bine așa, mă liniștesc, îmi văd de treaba mea și voi înțelege ce se petrece sau vine momentul în care să stăm de vorbă cu calm. Nu voi răbufni astăzi. Ceva de genul acesta. Pentru alții dintre voi, o nemulțumire cu unul dintre copiii voștri, s-ar putea o mică ceartă sau copilul să aibă nevoie de ajutor. Aici sunt chestiuni legate de transporturi, de mașină, de discuții interminabile sau sunteți foarte obosiți. Unii dintre voi sunteți foarte necăjiți pentru că discuția se repetă la nesfârșit. Iar alții dintre voi sunteți necăjiți pentru că aveți o presiune a timpului și vi se pare că nimic nu se întâmplă atunci când voi vă doriți mult. La nivel medical există o provocare aici care are legătură cu respirația, cu plămânii. Poate fi o durere de stomac, să știți, pentru unii dintre voi, iar pentru alții dintre voi o deconectare așa de la realitate, de la suflet, să aveți o stare mai agitată și să nu știți de unde vi se trage, să nu puteți identifica o stare, să fiți agitați. 5 de cupe, ce spune aici? 5 de cupe spune moartea, transformarea, se schimbă o situație, veți avea bucurie. Vedeți că se uită la cele 3 cupe căzute, răsturnate și în spate mai are 2 de cupe. O situație în zona de relații de iubire se schimbă, se transformă. Dacă iertați voi și sunteți voi liniștiți sau înțelegători, pentru alții dintre voi bucuria. Veți fi bucuroși până la urmă. Aici avem justiția. Se echilibrează balanța, justiția este 11, 11 este astăzi când filmez, s-ar putea ca filmarea să apară astăzi sau mâine. Aici avem cavalerul de spade, vedeți de la cât de agitat era aici cavalerul, aici este în expectativă. Aveți niște gânduri așa, să faceți niște lucruri, dar până la urma urmei vă răzgândiți. Vă liniștiți și voi și oamenii la care vă gândiți voi acum. Și din nou asul de monede, pentru că se întâmplă ceva care vă schimbă starea sau pentru că fie primiți niște bani, fie primiți un răspuns bun, afirmativ, pozitiv, dintr-o anume direcție unde voi așteptați, fie cineva vine și vă cere iertare. Fie cineva își cere iertare. Pentru alții dintre voi, un câștig în instanță, se schimbă o situație, vin către voi niște bani, vă eliberați de frământări. Avem așa.
vibrația joasă în care sunteți prinși, de unde vă eliberați. Uite, aici avem un semn al taurului, dar și un uter. O energie de scorpion, iar scorpionul vede întuneric, vede negru în fața ochilor. Întotdeauna, de fapt mai mereu pune răul pe primul plan și vrea foarte mult să fie în control, așa este arhetipul. În consecință, cu cât sunteți mai mult în control, cu atât vă faceți mai mult rău. Lăsați lucrurile să se întâmple, se încheie o karmă, dar trebuie să parcurgeți niște etape. Aici avem un câine, veți avea ajutor de la oameni buni, vedeți, are legătură cu viețile voastre anterioare, uite aici. Ideea, sunt semne din trecut, semnale din trecut, cineva este foarte stresat aici și înțelepciunea voastră, nivelul vostru de înțelegere va schimba situația, veți ajuta un om să se relaxeze, fie voi vă veți relaxa, fie persoanele la care vă gândiți voi se relaxează acum după ce își fac un nivel de analiză sau după ce analizează, dar așa, într-un proces de introspecție niște lucruri. Alții dintre voi vă înfrumusețați o situație, anxietatea aceasta se transformă, este o presiune a timpului aici care ține de relațiile voastre de iubire, dar unde scăpați niște lucruri din vedere și unde dacă lucrurile s-ar întâmpla mai repede, nu v-ar fi spre bine, n-ar fi spre binele vostru, în favoarea voastră. Sunteți cumva la mijloc, veți avea parte de o situație care se transformă și cineva veți ajunge de fapt să vă înțelegeți cu persoanele la care vă gândiți voi, unii dintre voi, și să bateți palma, să agreați, să vă împăcați. Te rog, nu vorbi cu mine astăzi. Deci unul spune nu astăzi, vedeți, și celălalt spune gata cu drama, hai să ne maturizăm, hai să vedem ce avem de făcut, așa, din aproape în aproape, un act de siguranță. Există aici cineva care are o frică de a face un pas înainte, este o frică ca și o amintire, este o frică proprie și are nevoie de mai mult timp. Vedeți, cineva are senzația că nu este auzit aici, o voce în minte, o voce pe care o așteptați să vă spună ceva. Este o voce care vine și schimbă situația. Uite, chitara. Aici vorbim fie despre un copil, fie despre o persoană dragă vouă, care până la urma urmei va spune și va articula ceea ce trebuie. Un calculator care arată numărul 0, deci este nebunul, o șansă reală să rezolvăm ceea ce trebuie rezolvat, și avem inițiala D și aici avem semnul balanței sau justiția, vedeți? Totul este pe relație astăzi, pentru că pe descendent, dacă am avut ascendentul momentului în berbec când m-am uitat eu, avem balanța și este în opoziție, adică prin ceilalți, o acțiune anume a cuiva pe mine m-a dat peste cap astăzi. Dar unii dintre voi veți avea o confirmare, un da, că lucrurile sunt într-un anume fel. Și aici veți ști voi exact cu ce rezonați anume, dar energia vă spune da. Acolo trebuie să fiți atenți la ce vă gândiți. Eu vă doresc tuturor să aveți o zi minunată, să fiți bine și sănătoși și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!